Ia spune noapte bună. Ia, să te aud. Ia. Hai spune noapte bună. Hai spune noapte bună tu. Așa, mămică. Așa, mămică. Bravo. Încă. Noapte bună lui mama. Spune noapte bună lui mama. Mama. Bravo, mămică. Și acum noapte bună lui tata. Tăticu? Da, mămică, da. Noapte bună lui tăticu. Hai! Smecherie! Smecherie! Da, mămică, da. Și acum spunem noapte bună la toți, la bunica ta din țară, mămică, da, mămică. Cel mai vesel copil din lume, mămică, da, mămică, da.